faptul că tu nu ai lumina corespunzătoare, că nu ai orientarea corectă, că în loc să te uiți la o grădină frumoasă, te uiți la o mașină parcată. Deci lucruri de genul ăsta pot să-ți afecteze viața în acei N ani pe care urmează să-i trăiești. În România se cer metri pătrați, se cere eventual costul să fie într-un anumit interval. Când discutăm de buget, majoritatea au bugetul mult prea mic pentru ce vor să construiască, tind să nu ne creadă când le spunem care e un buget real de construire. Arhitectura începe de la foaia goală, e puțin spus, de la intențiile goale. O să zici, da, dar nu mai place așa. Dacă vrei să ai experiența asta și să te lași pe mâna unui arhitect care știe ce face, vino cu cât mai puține informații la tine. Bună seara, bine v-am găsit la un nou episod de podcast, de data asta pe domeniul arhitecturii și o avem alături de noi pe doamna Andreea Morărescu. Bine v-am găsit! Bine v-am găsit, mulțumesc de invitație! O să facem un podcast în care descoperim care-i punctul de viziune al unui arhitect. Noi vedem toți clădirile gata, făcute, frumoase, dar poate puțin știu toată munca din spatele unei clădiri, ce se întâmplă de fapt în partea asta de arhitectură și ce drum lung trebuie să parcurgă un arhitect ca să ajungă să schițeze ceva, ca să poată să profeseze în domeniu. Cât de greu este să devină cineva arhitect? Acum, partea asta cu greutatea ține, cred că, de la persoană la persoană. E foarte important să pornească de la o pasiune până la urmă. La mine așa a fost o chestiune de a iubi ideea de a fi arhitect, pentru că nu prea știam ce înseamnă să fii arhitect chiar când am ales drumul ăsta. Pornind de la o pasiune pentru desen, pentru clădiri frumoase, pentru a vizita diferite muzee și spații frumoase când plecam în străinătate și a devenit într-adevăr o pasiune cum este în momentul ăsta, deci o pasiune matură, aș putea să zic. Și da, facultatea e lungă, e 6 ani de zile, e suficient cât să aprofundezi lucrurile de început, apoi vine partea de meserie și anume când începi să intri în realitățile de zi cu zi a ceea ce înseamnă de fapt să fii arhitect și anume să înveți să comunici cu oamenii, să înveți să-ți exprimi ideile, să înveți să fii cu picioarele pe pământ, să îți transpui anumite vise într-o realitate care poate că era doar un vis la un moment dat. Și atunci când ajungi să le pui într-un șantier și să vezi cum se construiește un detaliu de fapt, să ajungi să-ți dai seama ce gândeai greșit inițial și e un parcurs al unei maturități prin care trebuie să treci cu meseria asta. Da, e un parcurs foarte distractiv și nu regret deloc că l-am făcut. Care se bat cap în cap arhitecții cu inginerii? Asta e așa mitul sau nu știu, e lupta din strămoși care se spune despre arhitecți și ingineri că nu se înțeleg niciodată. Ei se înțeleg, nu-i chiar așa de dramatic lucru, da, e un mit drăguț care se practică ăsta, că ideea e că arhitecții visează și inginerii trebuie săracii să pună în realitate ceea ce au visat arhitecții. Da? Și arhitecții au o realitate în care s-a ancorat și nici nu se înțeleg așa de rău cu inginerii până la urmă, că de fapt conlucrăm absolut la toate proiectele și reușim să ne înțelegem foarte bine și foarte... Până la urmă, clădirile se ridică, oamenii trăiesc în ele, sunt destul de, cum să zic, mai puțin agresive discuțiile între arhitecți și ingineri decât ar părea. Eu întrebam treaba respectivă pentru că tot așa, nefiind din domeniul arhitecturii, discuțiile sau ce observ eu sau ce se mai discută, e că arhitecții vor ceva frumos care poate e irealizabil, dar bine, evident că și arhitecții au o pregătire atât de bună încât știu și ei de la bun început ce e sau nu chiar realizabil. Da, acum un pic tragem mai mult spre zona de frumos. Cred că suntem din domeniul construcțiilor, suntem printre singurii care trag spre zona asta de frumos. Bine, mai sunt și alte domenii, cum sunt designerii de interior, decoratorii și așa mai departe, dar ca și arhitecți și zona asta de arhitectură tragem spre frumos mai mult decât oricine altcineva din domeniul construcțiilor, pentru că niciun constructor, niciun inginer nu va trage spre
nu știu, o intersecție să fie la 45 de grade sau, nu știu, să fie totul aliniat perfect. Majoritatea trag să le vadă executate, să stea în picioare, să nu cadă la seism, să nu cheltuiască prea mult și frumosul rămâne așa undeva la coadă și nu doar frumosul, ci și bucuria de a folosi spațiu, de exemplu. Asta e o componentă a meseriei noastre pe care nu numai noi o susținem cumva și oamenii nu-și dau seama cât de puțin ne cer să aducem bucuria asta în spațiile lor. Deci nici clienții nu știu să ceară lucrul ăsta și nu știu cât de tare îi poate influența. Poate că o să folosească o clădire 50, 70 de ani, Doamne ajută, 80 de ani, cât de mult. Dar faptul că tu nu ai lumina corespunzătoare, că nu ai orientarea corectă, că în loc să te uiți la o grădină frumoasă, te uiți la o mașină parcată. Deci lucruri de genul ăsta pot să-ți afecteze viața în acei N ani pe care urmează să-i trăiești. Și e o componentă de temă care prea puțin vine cerută în România. În România se cer metri pătrați, se cere eventual costul să fie într-un anumit interval. Ce anume se mai cere? Acum e adevărat. Deci sunt niște componente mult prea superficiale din punctul meu de vedere care se cer și cele care ar trebui să influențeze de fapt viața omului, deci îndelung, nu prea sunt punctate. Adevărul e că, da, mindset-ul românilor și din ce am observat eu nu-i pe, ok, poate nu avem bani să construim ceva mare și din punct de vedere arhitectural din punct de vedere arhitectural foarte frumos sau cu un bun gust și preferăm să fie mare, dar poate nu cu așa de mult bun gust, în loc să facem ceva de un buget poate mai mic, dar care chiar să aibă o esență, care chiar să conteze. Cum gestionați astfel de clienți? Depinde de la client la client. Temele vin complet diferit la fiecare om care intră la noi în birou. Putem vorbi despre subiectul caselor, de exemplu, că acolo temele sunt relativ similare, dar motivația din spatele lor e diferită. Că la unii este bugetul, la alții este, nu știu, gândirea că vor să trăiască cu o familie foarte extinsă, că vor să aibă 3 câini, că vor să aibă conservator, că vor să aibă diferite lucruri. Astea încă mai pot fi componente care modifică, dar majoritatea nu intră într-o profunzime a temei de proiect. Și atunci, când discutăm de buget, majoritatea au bugetul mult prea mic pentru ce vor să construiască, tind să nu ne creadă când le spunem care e un buget real de construire și, mă rog, asta deja noi avem o experiență în spate, știm din oferte, în fiecare an avem ofertări pe diferite construcții, știm unde ajung prețurile, dar cu toate astea clienții noi care intră în birou, care nu au experiența unei construcții înainte, tind să nu ne creadă care e costul real. Și atunci le luăm rând pe rând și încercăm să avem discuții cu ei și să aducem toate lucrurile astea la o temă realistă de proiect, care apoi să devină o construcție reală. Pentru că altfel visăm frumos, facem proiecte frumoase și rămân proiecte și nu se transpun în realitate sau se transpun în niște prostii în realitate sau, nu știu, ajunge să se oprească construcția la roșu, să renunțe la un etaj, să cine știe ce tâmpenii mai sunt pe piață, că de toate se întâmplă. Acum, că am luat-o pe zona asta cu casele, există, cu siguranță sunt și alte domenii pe care poate un om simplu, cum sunt eu, de exemplu, care nu am cunoștințe vaste în domeniul ăsta de arhitectură. Noi vedem case, blocuri și clădiri. Se aplică și în alte domenii, adică să zic, de exemplu, de exemplu, când se dedică o clădire la un restaurant. Da. Da, tema devine foarte complexă. Deci de la primele discuții, poți să-ți dai seama cât de mult poți să conlucrezi cu omul care e față în față cu tine. Și noi ne-am dezvoltat în funcție de diferite subiecte, că e vorba de design interior, că e vorba de construit, avem și o bibliotecă acum în lucru pe care lucrăm, că e vorba de clădire de birouri, de orice anume. Noi ne-am dezvoltat niște chestionare care sunt foarte extinse, pot să ajungă și la peste 100 de întrebări, în care noi intrăm în substraturile din spatele unor cerințe. Pentru că oamenii
nu spun totul de la prima întâlnire, nu te cunosc, nu ești apropiat cu ei, nu au motiv să-ți spună chiar toate motivațiile lor. Și atunci ei sintetizează niște lucruri, poate ne dându-și seama de fapt că poate că ei, nespunând motivul pentru care cer ceva anume, îl interpretează greșit și ar putea fi rezolvat prin arhitectură mult mai bine. Nu vine acum în minte un exemplu să dau, dar ar putea să fie ceva care ține, nu știu, de exemplu, ei vor să producă un venit foarte bun, că vorbim despre restaurante, și atunci se gândesc că produc un venit foarte bun punând foarte multe locuri într-un restaurant. Și atunci ei vin și spun că de fapt, nu-ți spun de fapt că ei vor să producă un venit foarte mare, dar îți spun că vor foarte multe locuri în restaurant. Da. Și atunci noi trebuie să venim cu întrebări ajutătoare în spate, să vedem de ce vor așa de multe locuri, care-i scopul, care-i targetul de client, care-s strategiile pe care le are în spate, ca noi de fapt să-i rezolvăm problema cât putem de bine. Și în foarte multe cazuri ajungem să lucrăm și cu firme de branding, cu firme care vin cu servicii complementare celor ale noastre, care să ajute beneficiarul respectiv sau clientul respectiv să ajungă la targetul lui pentru spațiul pe care îl are sau pe care dorește să-l construiască. Și atunci se transformă așa chestiunea dintr-o discuție care ar părea că va dura 10 minute, în care el spune vreau atâția metri pătrați, atâtea mese, bla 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 bla, o listă de atât. Și de fapt ajunge să se transforme într-o discuție care începe azi, se termină mâine, poi mâine, se continuă, mai avem încă o discuție, mai chemăm un specialist și de fapt se transformă în total altceva care bifează mult mai bine toate criteriile pe care le ceruse inițial sau nu le ceruse inițial și în esență rezolvă mult mai bine problema. Și prinde o formă corectă. Da. Asta zic că nu ține doar de rezultatul final, ține inclusiv de motivațiile din spate. Deci, arhitectura începe de la foaia goală, e puțin spus, de la intențiile goale. Deci, oamenii nu știu, de fapt, clar unde vor să ajungă când vin la prima discuție cu arhitectul și își află, de fapt, multe lucruri după primele discuții. Deci, foaia goală, după părerea mea, ajunge undeva mai încolo. Ajunge la foaia goală. Asta urma să întreb, cum își expun oamenii ideile? De exemplu, vine cineva cu... Dacă eu acum mă gândesc să, știu eu, poate am bugetul necesar să vreau să construiesc o casă pe placul meu, pe gustul meu. Nu bine, dar eu nu știu să desenez case. Cum pot să explic cuiva că vreau cumva să fiu un colț, Deci dacă vrei să ai experiența asta și să te lași pe mâna unui arhitect care știe ce face, vino cu cât mai puține informații la tine. Serios? Da. Nu cred. Da, deci cu cât vii cu mai multe informații, e riscul să intri într-o cutie a ta sau într-o idee fixă din care să nu mai poți fi scos. Și asta înseamnă că nouă ne îngrădește posibilitatea de a-ți rezolva niște probleme pe care poate că tu le-ai interpretat altfel decât le interpretăm noi. Și atunci e bine să mergi la arhitect știind cât de puține. Asta nu m-am gândit. Nu trebuie să fii specialist ca să-ți faci casă. De asta te duci la specialist. Da, corect. Și când ajungi să te lovești de un chestionar de-a nostru, care are, ți-am zis, peste 100 de întrebări, tu de fapt o să afli lucruri despre tine la care nu te așteptai. Și atunci asta va influența clar modul în care noi gândim construcția pentru tine. Și asta înseamnă că tu, dacă veneai cu o construcție în minte, că vreau modelul X de pe internet, lucru pe care nu-l facem ever, dar să zicem așa, tu vrei modelul X de pe internet și după aia treci prin chestionar și te întorci înapoi la modelul cu care ai venit, o să zici, da, dar nu mai place așa. Nu mai vreau. Acum înțeleg, dar eu vreau să-mi poată veni la mine în vizită 10 oameni de sărbători. În modelul ăsta nu încap numai 6. Dar eu vreau să nu mă întâlnesc cu soția toată ziua. Eu vreau să am zona mea. Ea vrea să aibă zona ei. Eu fac sport. Ea citește. Spații diferite. Nu se mai potrivește modelul ăla. Deci toate chestiile astea se descoperă pe parcurs. De asta nu există quick fixes în arhitectură. Și totul e o customizare, de fapt. Da, adevărul că fiecare client e unic și dorințele fiecăruia sunt unice și modul lui de percepție e unic. Dar voiam să întreb care a fost cel mai hilar mod așa în care cineva a venit să prezinte ideea lui, să zic așa. Oh, God! Am avut diverse și diferite variante. De la fraza eu știu exact ce vreau și vin cu modele de pe net care nu sunt cele mai
ok, adică nu sunt modele făcute de arhitect, sunt modele care se construiesc. La desen pe foaie milimetrică, la desen în Excel am avut. Cum adică desenul? Făcut fișier în Excel cu pătrățele 1 pe 1, deci dimensionate, înălțimea rândului, lățimea rândului și erau desenat la metru în Excel planul, schițe de toate felurile, cele mai drăguțe când primim schițe, tot felul. Da, schițe, primim schițe destul de des. La asta mă gândeam și eu în prima etapă. Ok, dacă vreau să fac ceva, fac o schiță, ceva. Încerc acolo să desenez eu un pătrat cu un triunghi pe el. Da, sunt super drăguțe când primim schițe de la clienți. Și în general le păstrăm pentru că se transformă așa într-o poveste toată. Uite, de-o pornit de la schița asta și de fapt s-a transformat și a ajuns la chestia asta. Și, mă rog, la un moment dat, după multe discuții, facem și noi schițe de mână, după aceea schițe concrete, modele 3D, interactive, VR-uri, mai știu eu ce nebunii de genul ăsta și așa se transformă de la nothing la final. Și clienții de multe ori se distrează când văd parcursul ăsta, că le păstrăm tot istoricul ăsta rămâne și se transformă așa într-o chestie drăguță. Da, nu, că astea, conexiunea cu clientul, cred că e una din cele mai importante părți. Da, e super importantă, pentru că ajungi să lucrezi ani de zile împreună, pentru că, să zicem, proiectul durează între câteva luni la o casă, la poate că un an și dacă e o construcție mai mare și după aceea vine șantierul, care sub 2 ani nu durează. Orice ar fi, nu durează sub 2 ani. Da. Și atunci sunt ani de zile în care tu, dacă nu reușești să stabilești o relație cu omul ăla și să înțelegi nevoile și să-l asculți și e un failure. Nu. Cu majoritatea clienților ajungem să fim prieteni, până la urmă ne spun cele mai intime dorințe ale lor, care sunt targeturile de viață, de ce vor până la urmă să facă dita mai investiția, că e o dita mai investiția, orice ar fi ea, că e casă, că e un bloc. Și atunci ajungi să te împrietenești încet și să creezi o relație reală și apropiată și... Și cum poate să faceți partea asta de chestionare? Adică e o chestie unică sau e o chestie tipizată pe care o practică toate firmele de arhitectură? Nu știu cât de multă lume o practică, știu birouri care o practică, dar majoritatea arhitecților o fac intuitiv. Pentru că din experiența pe care o avem și din toate prin câte am trecut ca să ajungem să fim arhitecți, înveți să sapi după informații. Și atunci nu-i neapărat să fie un chestionar scris, dar întrebări vei primi de la orice arhitect cu care interacționezi. Pentru că așa funcționăm, așa aflăm informațiile, așa, nu știu cum să zic, noi nu, sau nu ar trebui, niciun arhitect nu ar trebui doar să scoată o variantă din minte și poftim. Asta e pentru tine că așa, te-am văzut eu la prima discuție. Da. Nu funcționează așa. Trebuie să ai o informație la bază, pentru că nu faci clădirea ta, faci clădirea omului care vine la tine să... Și atunci, orice clădire nu e adaptată la persoana care o cere, la cel care plătește pentru informație. Poate face un client nemulțumit, poate ajunge la exact. Și atunci sunt și ideile astea de, uite, îți fac o variantă, 2 variante și punct. Da, chiar ce se întâmplă în momentul în care, știu, poate clientul a venit, s-a exprimat într-un fel anume, a acceptat anumite treburi, după aia când l-a văzut poate într-o randare, în ceva, și-a dat seama că n-are nicio treabă cu ce s-o gândit sau așa și chiar nu-i mulțumit sau așa, gen ce se... Aici noi facem lucrurile într-un mod un pic diferit, deci cu clienții sunt implicați de la, cum ziceam, de la primele schițe cu care vine el, la foaia goală și la primele variante de concept, dar e implicat în toate discuțiile. Nu vede dintr-o dată o randare. Da, nu există chestia asta. Discutăm despre poziționarea pe sit, cum orientăm, cât e de mare, cât e așa, parter, înalt, balcoane, fără balcoane. Trecem prin absolut toate iterațiile și pe toate le comparăm cu răspunsurile la întrebările de la început. Și atunci mereu vedem dacă cumva ceva nu corespunde sau nu e în regulă și lucrurile se schimbă pe parcurs. La final, când ajunge la partea de randări, el deja știe cum va arăta casa. Deja o acceptă. Deci nu avem
ideea asta de tot schimbăm și le reînvârtim de 10 ori, pentru că procesul e cumva foarte natural și nu există surprize. Pentru că e implicat în absolut toți pașii. Știe de ce trebuie să existe un zid între sala de sport și zona de citit. E un exemplu absolut stupid acum, dar ca să înțelegi. Da. Și atunci nu avem partea asta de nemulțumiri majore care apar după ce văd primele randări. Care sunt așa... Eu le spun greșeli. Nu cred că sunt greșeli. Cred că poate să... Nu știu cum să le zic altfel față de greșeli, dar care sunt greșelile pe care le observați cel mai mult în construcțiile de la noi, din România, din Cluj, de exemplu? Poate e la nivel de poziționare acasă, poate la nivel de compartimentare interioară. Nu știu, chestii la care poate să fie oamenii atenți, să zică să uitați ceva la podcastul ăsta și chiar o să fie mai atenți și o să observe anumite lucruri. Păi, cred că putem vorbi în cazul ăsta despre blocuri cel mai mult. Aici observăm în general cele mai multe greșeli sau nici nu aș zice neapărat greșeli, ci e o grabă în a construi mult și repede, care, ca și în orice domeniu, graba strică treaba. Și asta înseamnă că se face o construcție cu scopul de a ocupa suprafață cât de mare, cât de mult, cât de repede, și atunci automat că nu-s gândite lucrurile suficient de bine. Și vedem compartimentări care nu sunt deloc bine gândite, holuri prea mari, lipsă de depozitare la apartamente, vedem apartamente cu orientare pur nordică. Asta nu recomand nimănui să se mute într-un apartament care nu are o fereastră spre altă orientare cardinală. Sunt, de exemplu, încăperi. Noi asta e o chestiune în proiectare pe care nu o facem niciodată, să avem încăperi care au una dintre dimensiuni, orice încăpere are 2 dimensiuni, să aibă o dimensiune mai mică de 3 metri. Inacceptabil pentru noi. Deci Există așa ceva? Da, există. Cămară, ce Există. poate să fie, dar nu, că aia nu se Nu, pune. că se numește dormitor, dar nu știu, sunt niște lucruri care, o bucătărie, de exemplu, am văzut bucătării proiectate în apartamente care nu pot fi mobilate. Nu poți să pui în ziua de azi, ce ai într-o bucătărie standard? Ai un frigider, ai mașină de spălat vase, aragaz, chiuvetă și mobilă, câteva și rapturi mobil acolo să ai, sau Doamne ajută, corpuri. și un pic de depozitare, nu? Da. Ok, când încerci să le mobilezi astea într-un apartament care a făcut testul de mobilare doar cu un frigider și o chiuvetă, o să vezi că nu încap în majoritatea. Sunt mult prea mici, sunt desate acolo, sunt așa puse doar de Doamne ajută să fie. Vrei să cumpărăm un apartament în Cluj. Cum ne ghidăm să fie bine poziționat? Dar serios, că eu, de exemplu, nu știu, dacă ar fi să... Dar și dacă aș vrea să mă mut în chirie și dacă vreau să cumpăr apartament în Cluj. Dar nu știu toate chestiile astea de poziționare, de așa. Adică la mine e cel mult ilumină dimineața sau după masa. Dacă ilumină bine. Pornește de acolo. Dacă ilumină bine, dacă intră soarele bine, evită nordul pe cât poți, pentru că ajunge în depresie încet. Dacă stai mult timp doar cu ferestre spre nord, o să te ducă într-o depresie așa înceată și sigură. Adică chiar țin să zic că dacă stăteam înainte într-o chirie, stăteam în Mărăști înainte. Și aveam geamurile în curtea interioară a blocului și aveam geamuri pe o singură parte. Acolo a fost primul meu an de facultate. Și m-am mutat din Mărăști, că am zis, nu se poate, prea depresiv. Eu stau cu becul aprins în casă ziua la 12. Mai întâmplă asta la parterul unor construcții care tot așa, că-s foarte jos, sunt sumbrite și nu mai intră soarele și atunci e o tristețe totală. Ce ar mai fi de evitat, o să vezi la foarte multe construcții, este o lege care spune că mai aproape de 5 metri, cred că, de ferestre, nu-i voie să parcheze mașini. Asta e o regulă care se încalcă fest în orașe și te trezești că ai apartamentul cu vedere spre o mașină. Nu-i neapărat faptul că ai vederea spre mașină, ci ai gazul de eșapament, îți intră numai pe fereastră. Da, problema e eșapamentul. De fapt, asta e... Teoretic, nu ar fi voie să parcheze nicio mașină la mai puțin de 5 metri de o fereastră. Cred că 5 metri era distanța, dacă bine țin minte. Da? Asta e o chestie de poluare. De garajele, de exemplu. Ar fi bine ca ușa de la garaj, tot așa, să nu fie sub fereastră de dormitor. Sau... Sunt micro chestiuni care... La care aduc nu ne-am probleme. gândit.
Ce se mai făcea mai de mult, acum mai puțin am observat să se facă, era problema cu punțile termice. Și anume se termoizola, pe lângă că se termoizola prost, că se lăsau așa numai pe niște mămăligi termoizolația, dar toate balcoanele sau intradosurile, dacă sunt ganguri sau mai știu eu ce, nu se termoizolau. Și atunci ajungeai să ai în casă așa o dunguliță frumoasă de mucegai, absolut superbă, care apare iarna, care e exact ce trebuie pentru sănătate. Sunt câteva din cele care îmi vin în minte. Acum mă mai pot gândi la câteva, dar Păi, nu, astea de asta am și întrebat, ca să fie câteva, nu, poate oamenii chiar găsesc, chiar găsesc treaba asta utilă. Trebuie să fie un arhitect organizat sau poate să aibă doar spiritul lui pur de artist? Oh my God. Sau cum se îmbină Nu, partea artistică cu partea tehnică? nu cred că există arhitecți care sunt doar pur artiști. Deși am auzit de câteva exemple, dar mai puțin. Partea de organizare e absolut esențială. Eu am și o pasiune pentru chestia asta. Am implementat o felul de sisteme și de template-uri și moduri de astea de organizare a biroului. Da, cred că e 50-50. Nu poți să fii una fără cealaltă ca și arhitect, pentru că totuși nu suntem pictori. Ce facem noi trebuie să stea în picioare, trebuie să fie folosit de oameni, trebuie să fie funcțional, să nu dai cu capul, să nu suferi în vreun fel în spațiul ăla, să fie sigur pentru incendiu, pentru sănătatea populației și așa mai departe. Dar partea de artist, cumva, de multe ori suferă în meserie, dar De acolo se taie câte un pic, câte un pic, câte un pic. da, numai încercăm tot timpul să o hrănim și să o aducem așa în față. Partea de artist, tot timpul să te gândești, măi, detaliul ăsta totuși trebuie să fie frumos, trebuie să fie aliniat, trebuie să... Nu facem numai repede, facem și frumos. Că asta e de fapt artistul care tot timpul vrea să sară în față, hai să fie frumos totuși, să nu stricăm, să nu lăsăm numai așa gândurile să zboare și să nu notăm lucrurile, să nu ne facem un plan, să nu știm un Gantt chart, cum arată, cum funcționează. Nu, sunt toate absolut necesare. Un elev se gândește că vrea să meargă la o facultate. Cum ar trebui să-și dea el seama că îi place sau nu arhitectura? Că poate e cineva care nu a apucat să interacționeze cu partea asta sau nu a fost destul de curios sau nu a fost nimeni în viața lui care să-i explice că uite, există partea asta sau să-i o arate. Cum ar trebui să o descopere? Că acum poate ce cred elevii înainte să ajungă la arhitectură sau înainte să se pregătească pentru admiterea la arhitectură, cu ce observă ei după, poate nu e chiar același lucru. Da, mi se pare că n-are nicio legătură neapărat. Cum la fel nici eu n-am știut cu ce se mănâncă arhitectura. Am pornit, ți-am spus, de la niște idei absolut puerile când am mers la arhitectură. Faptul că îmi plăceau clădirile, îmi plăcea să vizitez. Astea nu esența meseriei de arhitectură. Dacă vrea un copil să-și aleagă o facultate, orice facultate ar fi, nu zic numai de arhitectură, mi se pare că în România nici nu există jobul ăsta de counseling, career counseling, chestii de genul ăsta, care țin mai degrabă de psihoterapeuți care ar trebui să-i ghideze, să le explice, uite, asta ai o plajă de 1.000.000 de meserii spre care ai putea să mergi. Hai să vedem ce ți se potrivește, ce talente ai, ce înclinații ai, adică unuia căruia îi place doar matematica, nu o să-l ghidezi spre arhitectură. Poate că îl ghidezi spre IT, spre zone dintre astea mai analitice. Arhitectura e 50-50, analitic și creativ și atunci trebuie să ai inclinații spre zona asta și trebuie să ai inclinații nu doar pentru asta, pentru că o componentă esențială pentru un arhitect e partea de comunicare, de a te face înțeles, de a te face plăcut, de a ști să faci pace între oameni de multe ori, de a fi un pic psiholog, de a fi o ureche la care oamenii să poată să își verse câteodată năduful, pentru că de multe ori asta suntem, că-i constructorul din șantier, că-i clientul, că-i lumea își varsă la noi supărările și noi trebuie să le rezolvăm și să îi împăcăm de multe ori. Și atunci dacă nu ai o înclinație spre latura asta
umană, să zic, de a face legături cu oamenii, nu o să te descurci bine ca și arhitect. Acum, bine, partea asta de consultanță în alegerea unei facultăți, sunt câteva tentative, cel puțin în România, numai că Încep. e foarte greu. Mie mi se pare un pic absurd până și partea asta, adică nu poți să mergi nu poți merge cineva la UNL să zică, păi îți place matematica, da, tu mergi la facultate de matematică informatică, îți place asta și să mergi acolo, sau așa, sau pe o bază la ceva chestionare. Problema e că la noi nu se prea încearcă. Adică, ca să poți să, teoretic vorbind, ca să chiar să se aleagă o facultate corectă sau un drum în viață, că până la urmă sunt 4 ani pe care îi blocăm pe un domeniu, sau bine, poate mai puțini, dar după aceea trebuie să alegem altceva. Dar fiecare elev, să zic așa, trebuie să încerce cât mai multe domenii ca să poată să-și dea seama cum poate cineva să încerce să vadă că îi place arhitectura. Poate să interacționeze cu arhitecți. Deci, dacă un tânăr simte că are înclinații spre o meserie, chiar ar trebui să meargă să vorbească cu oameni din meseria respectivă. Nu cred că există meserie care să fie complet închisă, mă rog, poate în zona militară sau unde sunt secrete de genul ăsta, dar nu cred că există meserie care să fie complet închisă pentru tineri. Există internship-uri, există practici de vară, există diferite lucruri pe care ei le pot experimenta încă din facultate sau și mai tineri, din liceu, dacă vor, ca să nu intre, să se angreneze în ceva în ce nu le place și atunci să înceapă să experimenteze, să testeze ce le place. Cum ați ajutat dumneavoastră oamenii ca arhitect în formarea oamenilor, să zic așa? Păi, să vorbim de parte de tineri arhitecți sau de clienți? Și. Cu tineri arhitecți. Da, nu, pe tineri arhitecți. Cum ați Ok, ajutat în formarea oamenilor pe partea de arhitectură până la clienți? am înțeles. Cu tinerii arhitecți și noi avem un birou stagiari care pornesc de pe băncile facultății, practic. Deci după ce terminăm cei 6 ani de facultate, arhitecții trebuie să mai facă 2 ani de stagiatură. 8. Teoretic, da. Nu, chiar sunt 8, adică nu poți să ai ștampila decât după 8 ani. Da, am înțeles. Da. Și atunci, tinerii arhitecți care pornesc de pe băncile facultății, primul lucru trebuie să învețe să lucreze într-un birou și să se bată de lucruri pe care nu le-au mai întâlnit în facultate, și anume cum se mănâncă birocrațiile, cum se interacționează cu clienții realmente, că în facultate nimeni nu interacționează cu clienții, cum se întâmplă lucrurile pe un șantier, foarte multe experiențe dintre astea pe care efectiv nu le-ai atins în facultate. Și atunci noi, împreună cu partenerul meu, Cosmin, reușim de foarte multe ori să avem surprize ce lucruri nu se învață în facultate și e un proces distractiv să înveți studenții să vadă lucruri și nu știu, să le explici cum arată un beton segregat, cum se organizează lucrările într-un șantier, cum trebuie să prezinți un lucru clientului, pentru că de multe ori în facultate ești învățat, ok, asta e conceptul, gata, frumos, nu? Și nu e așa, trebuie să ai acel proces de a construi conceptul împreună cu clientul ca să fie acceptat. Nu poți doar să îl bagi pe gât și știi, acceptă-l că eu sunt geniu care l-a făcut și așa trebuie să fie. Că nu e așa, nu e nimeni un geniu și nimeni nu poate să facă chestiuni de genul ăsta. Și atunci, da, e un proces intens să fie alături de tineri. Am avut și studenți în practică. Deci erau ani mai mari, de obicei, anul 5-6, și vor să vadă cum se mișcă lucrurile într-un birou. Și atunci vin și ne mai ajută, mai fac câte un desen, câte o diagramă, câte ceva mai simplu le dăm, dar da, sunt drăguți. Înainte să încheiem podcastul, vreau să ne spuneți puțin ce clădiri putem vedea în Cluj, făcute chiar de la biroul dumneavoastră, că până la urmă trebuie să vedem și ceva palpabil. Am înțeles. Sau nu neapărat în Cluj, în țară. În țară, top 5 clădiri frumoase sau 3. La noi acum au început să se termine multe din șantiere și biroul nostru a pornit pe o zonă de case. Un birou care pornește la început, încep proiecte mai mici și la noi acum se încheie multe din proiectele de case.
Așa că avem multe case frumoase prin Cluj. Puteți să le vedeți și la noi pe site, deci pe modstudio.ro o să le vedeți și o să înceapă să fie înlocuite cu poze reale și sperăm că o să le și vedeți la diferite expoziții de arhitectură curând. Și acum am început să avem și multe proiecte mai mari, avem restaurante, de exemplu, restaurantul Plai de la oare unde e? Satul Mare. Așa. Mai avem unde sunt multe la care îmi vine acum, birouri avem. Da. Îmi scap acum. Nu e nicio problemă. Un podcast în care mi-am dat seama că nu e chiar așa de rapid să devii arhitect. Durează totuși 8 ani de zile, 6 de facultate, 2 de stagiu, nu? Da, da, da. Dar chiar e o meserie frumoasă. Abia acum ce am observat că a fi arhitect nu e doar arhitect, că e și psiholog, e și consultant, e și trebuie să fii și un prieten cu clientul. Și cu siguranță sper că și voi v-ați dat seama de mai multe aspecte ale arhitecturii. O seară bună! Mulțumesc Seară pentru bună. prezență! Mulțumesc și eu.